M-am apucat de un nou business, poate că unii dintre voi v-ați prins și de ce business. Este vorba despre asigurări și vreau să vă spun de ce m-am apucat de acest business, pentru că s-ar putea ca acest business să fie pentru unii dintre voi. Să vă atragă ideea, să vă atragă conceptul și să vă placă avantajele. Multe dintre care și eu urmează să le descoper pe parcurs. M-am apucat de asigurări, adică intenționam de la începutul anului să ne apucăm de asigurări. Împreună cu soția mea ne-am autorizat pentru a putea emite asigurări. Am înființat o firmă nouă și ne-am cumpărat și un spațiu comercial despre care am și povestit pe canal. Practic avem costuri mici că n-avem chirie. Ne-am autorizat, am dat examen, am înființat o firmă cu codul CAIN pentru asigurări și ne-am afiliat cu Cătălin Ritter Broker. Deci el este brokerul, noi suntem asistenții. De ce am ales să fac acest business? Unul la mână, nu ai bătaie de cap cu stoc. Acum este 100% digital, poți să ai polița de asigurare la mașină, de exemplu, pe telefon, nu mai ești obligat să o ai printată, nu mai trebuie să trimiți plicuri la clienți cum se făcea în trecut. Sunt foarte multe produse de asigurări, adică ai casco de viață, de sănătate, de călătorie facultative, de locuință obligatorie, de locuință facultativă. Comisioanele sunt decente, îmi place că avem o piață reglementată. Când te apuci de un business care nu este reglementat, dezavantajul este că mai intervine legea junglei și pățesc asta la uleiuri, vă spun sincer. Iau un ulei cu 200... 80 de lei, 270 de lei preț promoțional, îl vând cu 349, da? Mai dau discountul la anumiți clienți fideli de 3%, 5%, deci rămân cu un adaus de plus minus 50, 40, 50 de lei la un bidon de ulei net, da? Din care am TVA, chirie, salariați, etc, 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 etc. Și se trezește unul care vinde același produs pe care îl vând și eu cu 295 de lei. Își pune adaos 5 pe lei, mă. Deci dacă îl trimite și vine retur și scoate din buzunar 20 de lei, el este în gaură. Eu chiar cred că mulți care vând produse fizice nu realizează că ei de multe ori vând cu zero adaos real sau chiar vând în pierdere, adică eu chiar cred că nu-și fac calculele. În fine, asta e altă discuție. La asigurări nu ai stocuri, îți trebuie un birou, îți trebuie un laptop, îți trebuie internet și, evident, clienți. Vreau la clienții pe care îi avem la magazin, la rudele apropiate, la prieteni, la cunoștințe, la urmăritori, să bag bani în reclamă plătită, deci vreau să scalez această afacere din zona asigurărilor pentru că este mult mai ușor de scalat. Cel puțin în cazul meu, dar să știți că sunt oameni pe care îi cunosc personal care fac asigurări de vreo 7, 8, 10 ani de zile, care au pornit de la zero. Adică nu cine știe ce marketing, nu persoane publice, n-au făcut YouTube, n-au făcut TikTok, n-au făcut Facebook, n-au făcut Instagram, au adunat client cu client cu client, au băgat pe SEA, pe licitații. Probabil că au plătit undeva o promovare și și-au adunat singuri. Deci cunosc o persoană care singur face peste 10.000 de lei, 15.000 de lei net, da? Fără angajați, fără bătaie de cap, fără. Lucrează de acasă, lucrează de la birou, lucrează de oriunde și este super ok. Este ceva obligatoriu, cel puțin pe partea de PAD, locuințe, RCA, auto, este ceva obligatoriu. Sunt și alte produse facultative pentru cei care vor un pic mai mult, vor mai multă liniște. Sunt multe de discutat aici și se pot face bani frumoși, legal, civilizat. Știu că o să fie mulți care în comentarii o să înjure că, domne, eu mi-am făcut poliță și n-am primit banii sau whatever, diverse dispute care există în orice domeniu, din păcate, dar business-ul în sine este foarte ok să-l practici. Pentru mine este ceva complementar, în mod evident că nu este principala mea activitate, așa că vă așteptăm la asigurări, aveți în descriere tot ce vă trebuie, orice asigurare faceți la noi, vă ofer un curs gratuit, deci aveți toate detaliile în descriere, numărul de telefon și așa mai departe, o să-l pun și într-un comentariu fixat. Și încă un lucru, pentru că am proprietăți, am mașini, am motocicletă,
am multe polițe de făcut pentru mine, adică eu chiar doresc să studiez foarte bine în domeniu, să-mi fac polițe pentru mine, cu discount evident că nu mai plătesc comision la altcineva, mi le fac mie însumi, am 3 paduri, 2 facultative, casco la mașină, RCA, Matiz, Seat, Camry, BMW, apartament, studio, le fac și la angajați, și la cunoștințe, și la prieteni, și la părinți, și la rude, și la absolut toată lumea, adică am de unde să aleg. Și dacă am reușit să adun un număr destul de interesant de clienți pe partea de uleiuri, eu zic că în timp pot aduna un număr cel puțin la fel de mare și în asigurări. De asta am ales să fac acest business, dar vreau să vă spun că e mai ușor să faci asigurări, de să te apuci tu mâine de asigurări, decât să te apuci să-ți faci magazin online. Vinzi orice produs, ai nevoie de inventare, spațiu, bătăi de cap, angajați, controle, etc. La asigurări, dacă ești ambițios, cam poți să faci tu totul singur. Plus niște reclamă externă, poți să o faci ca part-time job, adică asta vă recomand cu căldură celor care aveți un job stabil și vreți să faceți ceva extra. Poate fi un side hustle, să spunem așa, foarte, foarte bun, să începi ceva adițional part-time. Ai nevoie doar de un laptop, un telefon, să te autorizezi, nimic care nu-ți trebuie firmă, să faci PFA sau, mă rog, dacă vrei să faci firmă, faci un contract cu brokerul și chiar poți să faci asta o oră pe zi dacă vrei, sau la cunoștințe, sau la 50 de clienți, 100 de clienți, te mai zbați în stânga, în dreapta, îți aduni un portofoliu și poate fi un venit suplimentar pentru tine. Deci e chiar super interesantă toată zona asta, pe care vă invit să o descoperiți, vă invit să faceți cu mine asigurările dacă doriți și, repet, vă recompensez în acest sens. Dacă este ceva ce am învățat în ultima perioadă, este că dacă vrei să ai mai multe afaceri, e foarte bine să ți le legi între ele. Am făcut mai de mult, acum vreo, cred că 2 ani de zile, un clip care se numea O suită de business-uri sau cum îți faci propria ta suită. Am observat de-a lungul timpului la oameni de afaceri destul de sus care efectiv și-au făcut o afacere, gen un restaurant, și-au început să-și creeze crescătoria lor de păstrăvi, propriile lor ambalaje, propria lor mobilă, și-au mai făcut restaurant nu știu unde, au luat sponsor care a legat cu el nu știu ce alt business și tot așa. Adică e bine când vrei să evoluezi și vrei să faci și altceva, ca antreprenor înrăit, să zic așa, simți nevoia să nu te plafonezi. Cine a mai făcut treaba asta înțelege la ce mă refer. Când vrei să faci business și ai un apetit pentru business, pentru ceva nou, pentru creștere, pentru efectiv pentru business pur, nu vrei să te plafonezi. Când simți că te plafonezi, că ai atins un maxim sau că evoluția ta e din ce în ce mai lentă, te enervează. Te enervează, te deranjează, te simți inutil, te simți aiurea, începi să cheltui, ai o stare proastă psihică și așa mai departe. Vrei ceva nou, vrei o provocare nouă în afaceri. De asta antreprenorii și cei care au mulți bani și multe business-uri nu se opresc. Și oamenii care nu înțeleg asta, oamenii de, domne, dar nu-i mai ajunge, am mai făcut și despre asta un clip, domne, dar nu-i mai ajunge, domne, dar nu se mai satură, domne, dar tu cum îți imaginezi? Tu îți imaginezi că dacă am făcut mâine 10 milioane de euro, mâine închid tot și zic, gata, mă, de astăzi beau cocktailuri până la 75 de ani pe plajă. Nu se va întâmpla asta. Asta e doar o iluzie. Adică stilul ăsta de viață durează câteva luni, un an, doi, până te saturi, după aia devine o obișnuință și de la obișnuință ajungi la depresie, adică e nevoie de ceva nou. Pentru mine asta a fost o nouă idee, o nouă provocare pe care o pot lega cu afacerile mele existente și mi-am dat seama că poate fi ceva super bun, cam pentru oricine care vrea un part-time job, să facă ceva extra, pentru că vrei, nu vrei, asigurări trebuie să-ți faci. Sunt multe dintre ele obligatorii, multe sunt facultative și este ceva reglementat, cumva te ajută și statul, te ajută statul pentru faptul că sunt legi în acest sens care obligă oamenii să-și facă asigurare și efectiv trebuie să fie un număr de agenți și intermediari care să satisfacă aceste nevoi din zona asigurărilor.
Da, sper că v-am trezit interesul, să zic așa. Vă mulțumesc, ne vedem în următoarele episoade.